Salutare! Salutare! Sunt Gameplay Videohorror împreună cu... Andrei Dinu! Adică, astăzi de făgă și... De fapt, cred că e invers. Mă numesc ASDFGHJKLZXKVBMN. Contează. Așa. Le arătăm casa? Da. Hai. Avem și portal de Nether. Încă nu e terminat. Priviți, aceasta e casa noastră. El a adus materialele, eu am lucrat la design. Deci am cooperat. Bine. Avem și în chest. Stop! Așa. Sesem puțină pauză. Deci rămăsesem să le arătăm ce avem în chesturi. Da. Deci ori a fost un bug pe serverul ăsta, ori ne-a dat adminul, ori nu știu ce s-a întâmplat, că ne-a dat level peste 100, ne-a dat bani peste 9000 și ne-a dat nu știu câte pickaxe-uri enchantate de diamant. Noi ne-am dus, ne-am cumpărat diamant, ne-am făcut armură, sabie, topor, lopată, ce ne-am făcut. Nu? Și așa. Și arată-le ce era. Miceliu, cobblestone, mâzgă, diamante, cub de diamant, redstone, cărbune, lopeți, săbii, tâcnăcoape, așa. Aici, fleacuri și o găleată, nu e chiar fleac. Acum asta e al meu. Două căcățele. Hai, fac. Hai. Dă-te să o iei și eu. Aici vrem să facem portal spre Nether, dar nu mai avem de ăsta obsidian. Păi trebuie... A, da. Dar din ce se face? Bă, m-ai închis. Așa, aici e ferma noastră. De fapt, avem amândoi ferme separate. Asta, aceasta. Și asta e a lui. A mea? Da. Avem aici o mică pădurice, am plantat noi copaci. Uitați de la îndepărtare să vedem Hai mai. să mai punem. De ce scoți? Nu că se duce pe... Nu așa! De ce? Că uite, se duce aici și aici e protecție de aici și nu putem să spargem. Aha. Nu, tot greșit l-ai pus pe ăsta. Ia încrășământ. Uite mă, așa. Așa, să se umple. Așa, bravo. Bă, level 51! Și eu, 57, 60. Uite, vedeți, event. Event, vedeți? Da, bă, uite, vedeți, ne face levele. Vedeți, uite, uitați-vă. Uite, bă, tătică. A dat mâncare? Nu. Eu să nu am nici un pic de mâncare. Da, noi suntem lipsa de mâncare. Du-te, bă, să închid ușa. Am dat și pe ea să greșeală. Mamă, 85 nivelul. Îmi e ceante. Facem. Mamă, Miceliu. Încetați, Miceliu, încetați cu Miceliu. Oh, 88 nivelul, bă. Ne îmbogățim iar. Vedeți? Nu e glumă, nicio glumă. Poate ne dă iar bani să luăm mâncare. Da. Eu, moei. Da, ne dă bani. Ne dă bănuți. Ne dă bănuți. Ne dă... Hai la șup. Bani, bagă bani. Așa, ce? Hai să vedem ce mâncare ne luăm. Yeah. Ce mâncare să ne luăm eu? Noi. Oh yeah. Măr de aur, ce să ne luăm? Nu știu ce să iau de aici. Workshop. Ia, ce să luăm noi de aici? Alex, ce ne luăm? Eu mi-au crăniță, costiță. Da. Dar costă cam mult.
naiba. Ia câți monei am? 4500, 4500 și acum... Are. Eu iau de toți banii. Dar îți dă 10 una. Îți dă 10. Da, bă, ia uite câtă mâncare. Eu mi-am luat 40. 40 poți să-ți iei și tu. Eu am un steak. De mâncare? Da, am un steak și 11. Ah. Dar tu mai aveai una. Mai aveai. Da. Eu mai mulți bani. Ia uite bă, mai e unul. Ia uite bă cum vine bă, ca țiganii. Ia ce mai e pe aici? 92. Eu prăjesc. Eu am 90. Hai că mă duc și eu acasă să-mi prăjesc. Hai să mai facem un cuptor. Da. 91. Mai fă și mie unul. Dar ia cărbune de aici. Da, păi iau. 20. Uite. Miceliu mi-a dat. Da, și mie. Vezi că am luat eu 20. Bine. Și să punem aici sus. Băi, când am spus că ne crește levelul, nu mai puteam de bucurie, Știu. îmi dă bani. Da? Nu mai luam mâncare, da? Nu ne ajunge decât cu 750 să luăm. Mulțumesc. Hai să dau cu moci. De ce ți-ai luat mâncare de aia? Ce mâncare? E mai că... Mie îmi place cum arată asta, de vită. Tot una e, știi, nu? Da. Da, numai de-aia am văzut eu. N-ai decât de aia? Da. Eu am văzut și de toate. Warp, mâncare. Warp, mâncare, shop. Da, și eu. Tinichea. E unul care cheamă Tinichea. Uite, bă, toți vin la mâncare. Tinichea. Uite, tu nu vezi și de asta? Și de Da, bă, pui. tinichea cu capa. Vezi? Ia. Uite. Eu n-am văzut-o. Ce bă, nu mai da? Uite, și ou. Da, merge să mănânci ou? 1100 eu am. A ta cât costa, mă? Eu am 750. Păi da, nu ne ajunge. Îți dă, merge să iei, dar îți dă 7, îți dă mai puține. Da? Da. Mie îmi dă 6. Păi da, da-le. De ce? Așa e, se vede. Mă duc acasă să mi le pun la ăla. 90. Eu mai am 90 de bani. Mă duc acasă să mi le... Ăla de sus e al meu, da? Da. Dar unde îmi sunt alea? Nu mi s-a făcut... Bun e. Nu mi s-a făcut niciunul. Dar chiar... 101 nivelul, bă! Eu am 107. Da. Nu, 101 am eu. Da, ce bun. Nu e bun? Ba da. Îmi dai și mie unul de la tine? Ce? Udea de porc. Sau mai ai? Nu mai ai, lasă că nu mai ai acolo, la tine. Hai că am... Am Miceliu. I-a dat Miceliu. Ce ți-a dat Miceliu? Dar mea să încarcă repede. Greu. Până mi se... Mamă, avem mâncare în sfârșit. De ce se încarcă așa greu? Ai văzut că și cărbunele se duce mai greu. Normal. Și să pune... Se încarcă greu și se duce cărbunele mai greu decât se ducea obișnuit. Mai fătim repede partea a doua, da? Ce? Hai că trebuie să încheiem. Încheiem. Nu mai fac, că mi-ajunge. Hai, încheiem această parte și revenim cu a doua chiar peste un minut. Da. La revedere. La revedere, nu vă spunem că așa, dar hai.